vrea să dedicăm acest cântec tuturor celor care trec prin clipe grele. Și asta înseamnă toți cei care suntem aici prezenți. Chiar dacă noi cântăm, nici noi nu putem spune că viața noastră este roz în toate aspectele ei. Însă un singur lucru ne bucură și un singur lucru ne încurajează. Știind că suntem în mâna lui Dumnezeu. Și despre asta vrem să cântăm acum. Faptul că noi cântăm asta nu înseamnă că nu trecem prin aceleași experiențe ca și voi. Dar am vrea în mod special, pe voi care sunteți aici în sală, dar și pe cei care ne vor asculta pe internet, să fie o încurajare acest cântec. Ai nicio teamă și nu te îngrijora. Durerea și necazul în curând vor înceta. Să știi, Iisus, avem un prieten ce șterge lacrima. Și dacă inima-i zdrobită, cu credință cânt așa, o, doar El îmi e scăparea și pace-n vreme rea. Merg înainte știind că viața mea e ascunsă-n mâna Sa. În ceasul încercării, îngenunchiat, când cei iubiți de tine cu toții au plecat. Să știi, Iisus, avem un prieten ce șterge lacrima. Și dacă inima-i zdrobită, cu credință cânt așa, dar El îmi e scăparea și pace-n vreme rea. Merg înainte știind că viața mea e ascunsă-n mâna Sa. Iisus îmi dă putere, El e de partea mea. Merg înainte știind că viața mea e ascunsă-n mâna Sa. You don't have to worry, and don't you be afraid. Joy comes in the morning, troubles they don't last always. For there's a friend in Jesus who will wipe your tears away. And if your heart is broken, just lift your hands and say, oh, I know that I can make it. I know that I can stand. No matter what may come my way, my life is in your hands. With Jesus I can take it. With Him I know I can stand. No matter what may come my way, my life is in your hands. Oh, doar El îmi e scăparea și pace-n vreme rea. Merg înainte știind
ascunsă-n mâna sa. E ascunsă-n mâna sa. E ascunsă-n mâna sa.